Salutare și bine v-am regăsit. În un episod astăzi o să facem ceva ce a revenit în 2026, Survival Games. Știu că nu e Minecraft original, dar pe telefon știți că nu prea poți să joci Minecraft doar dacă îl cumperi și Survival de pe telefon e foarte greu. Așa că am găsit o alternativă a jocului și la acest episod aș dori să strângem măcar 20 de like-uri. Am văzut că jocurile care nu sunt populare nu vă plac, fix jocurile care îmi plac mie, fixele nu vă plac. Dar în fine, nu mai stăm la vorbă, îi dăm direct cu meciurile și începem. O să dăm un play și na, nu știu de ce nu aud sonor de rock până acum. Și... acum se aude. Dăm un pic de sonor. Nu are rost să vă explic ce înseamnă Survival Games, pentru că știți ce înseamnă. Coaie, prinde-și ceva de când mâncare pe bune. Bă, ce roare. Ce mă enervează, mă. Mamă, ce mă enervează, mă. Nu mai știu să joc, bă, nu mai știu să joc, mă. E un pic cam complicat jocul, dar... Na. Așa, mă, o mapă ca lumea, îmi place mapa aia. N-așa. Inspirată din Minecraft, dar în fine. Bă, pe bune că suntem decât doi. O, bă, nu mai intră cineva, ce se întâmplă aici? Nu mai intrat cineva? Nu mai uităm pe... de când filmăm 3 minute. Dar nu mai intră oamenii. 6...
oameni, wow, jucăm Survivor. De ce nu era la greu? Я тупую, как... Купил. Acum ceva. Și cum mai vei? Ce-a primit aici. Poate nu i-am eu de fi. Băgale-și... Au! Hai că te-o... Piciorul în ea. Mă bătu copilul, bă, băga-mi și piciorul să-mi bag, bă. Bă, era așa bine, bă, era așa bine, bă. Nu avea mășinici, dar avea sabie, bă. Bine, era de god. Jocul ăla meu de tu. N-ai cum mă joc în 3 oameni Survival Games 2026. Bine că jocul nu mai e așa popular cum era înainte, că înainte era rupe. Dar mă joc Survival Games în 2026 cu 3 oameni. Care unul... Deci a zis, trecut, ăla a fugit, și după aia vine altul și mă bate. Dar avea sabie, bă, eu ce să fac cu aia de nu m-am făcut. Că mă gândesc de câteva ori și gata.
Dar nu pot să dau cum de 2 eu înainte. Vreau să meargă bine. Bă, nebunezi, mă, 3 oameni în 2026. Da, bine că m-am așteptat la chestia asta, dar nici chiar așa. Jucăm 3 oameni, bă, ești nebun. Bine, hai. N-ai ce să faci, jucăm și în 3 oameni. Salut, salut. Bun. Dar de ce... Da, care sabă m-am făcut. Măcar un meci, mă. Nu nimeresc, bă! Hai. What? Bă, cum am câștigat, ești nebun? Wow! Primul meci, văd, câștigat. Bă, nu știu, ori a avut la copilul, ori a avut eu noroc. Chiar câștigat meci, wow. Dacă văd că vă place, pentru că mie îmi place jocul așa, a juca. Dar dacă joc cu 3 oameni, ce joc e ăsta? Uite, acum sunt 4. Dacă filmez, da, nu. De asta mă că nu prea intră oameni. Bă, dar urât. E cea mai urâtă mapă, mă jur pe ce vezi voi. Bă, e urâtă rău mapa. Acum la ieși, mai sunt 4. Ce să joc? Bă, și parcă cu Wester parcă mai... acum că mai jucai. Da, cred că intră mai după aceeași. Da, pe jocul nu e niciun modpack, e, cum să zic, e o aplicație pe telefon care e cum ar fi Survival Games și... Na, nu e Minecraft, că dacă nu pot să-mi cumpăr Minecraft, na. Dar așa dacă aveam laptop sau calculator era altceva, da. Poate pe viitor evoluăm și noi, nu știu. Dar deocamdată jucăm și asta, asta e. Văd că nu ne mai bagă. Uite, acum mai văd că mai intră unul. Ce faci? Ca să pus o ces, băi. Hai. Dar de ce merge că eu...
așa, nu pot să iau așa repede. Până nu adă copilul ăsta, nu mă apucai să-mi pun armura. Nu mai știu să joc, bă, nu mai știu să mai joc, bă, nu mai știu. Nu mai știu să mai joc, nu mai știu. Bă, învățați-mă, mă, să mai joc, că-s prost rău. Nu mai știu să mai joc. Și așa, mai jucăm un meci, două și gata. O, ce mapă. Dar de ce suntem 5 oameni, omule? Cred că trebuie să filmezi ziua episodul ăsta. N-ai cum. 5 oameni. Ăla cu gestul să mai fu. Dar ăștia nu mai fu. Deci decât 5, mă. 5 oameni. Bă, dar mă dă-te așa de bine aici. Mai jucăm meciul ăsta și gata. Mai băgăm un meci în afară și am ăsta episodul. Nu vreau să fac un episod lung. Uite, acum suntem 6, vezi că e bine și 6. Dar cred că pe episodul ăsta trebuie să filmez ziua. Ca să fie play emoții. Noaptea nu cred că sunt. Da. V-am spus, abonați-vă și voi să facem măcar 50 de abonați. Să faceți noi live-uri, că dacă am și 50 de abonați, faceți noi live-uri și să fie tare. Hai că suntem 6 playeri. Da. Nu de pe ce ăsta. Dă-mi și mie sabie, mă, sabie. Că de când începui să mă joc, nicio sabie nu-mi dete, what? Nicio sabie, deci decât o păr apucai. Atât, o păr. Hai mă, bă, fugi mă și tu. Da, mă, da, sabie. Bună ce ai, bă, ce mă omorâ, bă, că mă enervează, mă, aici. Bă, ce mă omorâ. Bă, mă știu copilul, mă. Nu știu ce să zic, mă, nu știu ce să zic. Doamne, că urăsc mapa asta, bă, urât-e, bă, mapa asta. Bă, dar bă, cred că jocul ăsta nu mai jucăm. Bă, mai jucăm meciul ăsta și gata. Da, dar, bă, are niște mape urâte. Bă, mape urâte rău. Mape urâte rău. Deci, dacă mă întrebați de ce nu fac episoade cu prieteni, păi nu am prieteni, ca idee. Da, n-am ce să faci. Poate dacă ajungi o mai mare, poate, cum să zic, poate faci o prieteni YouTube. Dar ce... vezi că intră în lumea 7, vezi că e bine. 6 și 1. Intră altul. Nu mi arată pe toți aparent. Bă, să nu sclavezi ăștia. Să nu sclavezi de ăștia care... Bă, deci în episodul ăsta decât un meci, că juca. Ăla cum are în loc. Și na. Ce să faci? Din accetul ăla. Nu știu, eu apăsai. Nu o să
Al meu plânge, mă. El plânge, bă. Și oficial începe meciul, bă, cam greu. Nici nu mai suntem 7, mai e și 1. Mai e și 1 și suntem 7, 6. E bine, mai e și 1, rămâne să 5. Bă, după ce că fusese și noi 7, după ce că fusese și noi 7 odată, e și rămă de Titan, ei nu o să mergem. Să ai toate la mâncare. Și ce fac că nu putem pe la mâncare? Da, știu.
ce merge, mă? Mamă, ce enervează Dumnezeu. Mamă, ești piciorul ce... Mamă, de ce merge la nu știu și mă încurcă. Copile, da în sus. Copile, n-ai ce faci. Copile, te rog. Hai, ce faci? Cât am bătut. Ia-i, vezi? Bine, mă, 2 meciuri măcar câștigai și eu. Vezi că eu observ. I-am rupt pe copii. Măcar două meciuri câștigai și eu. 10 mă pot să mai vezi. Nu te pui cu mine. Deci, ăsta a fost cel mai lung episod al meu, dar nu contează. Foarte interesant episodul. Aici încheiem și noi. Apăsați și voi butonul de like să strângeți noi măcar 25 de like-uri. Și abonați-vă voi să faceți noi 50 de abonați. Dacă mai aveți episoade cu Survivor Games, o să mai facem. Așa că eu v-am salutat, ne auzim data viitoare, pa!